Uite-mă ce ăsta. Asta dacă e mic să mișcă repede. Yes! Vrei să plec după armă? Știți că aduc chiar. Așa? Vreau să pot să-ți dau. A, pe, mâine sus, da? Capul înainte de vasă. Ridica nu sunați. M-a prins. Ai, nici putere. Uita lucrurile, uita. Poate trebuie să vadă de la mâncări. Să vă prezint în noul meu tutorial stilul roletului. Mai bine mă așa, că place. O prea stai. Hai să lăsăm ce fac. De ce nu mai lua și pe mine George Nandia? E că m-am dus la crăițe. Eu, ce-am mai mult ca tine, da, te-am pus în curtul, ai băut un 17, da. Eu, ce mă filmezi, băi, nasule, că ți-am putut una, ți-am făcut una cu fasole. Eu, Eva zice de mine că nu știu să-mi da rime. Îl avem pe Mircea Zisaca Mirca, 40 de kg cu ud. Wow, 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 wow. Ia la nas, ia la nas. Să luăm pe Mirca de mână. Winner Mirca. Stop, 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 gata, pauză, pauză, ciuciule. Calmează-te, s-a terminat runda. În curte. Sunt arbitru, ciuciule. Trebuie să oprim chestia asta și știi cine spune nu? Mama mea. Nina. Nu, America, America. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hai să facem filmare. Filmă pe YouTube. Ai luat-o frumos, ai constat la masă, nu e greu, deci nu e greu. Îi mai dai coate când mai e o glumă, știi, când mai râde ea sau când... Op, ha, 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 ce mișto ai zis iubita mea sau viitoarea mea iubită sau alea, știi? Dar să le jonglezi puțin și nu pui fuțiunea peste cap. Vedeți să facem sex acum? Doing with girls? With that song? Yeah, I want to know what you're doing with girls. Okay. And I'm rolling a cigarette as well when I do that. Body lightweight speaks to me. I don't know what you did to me. Mama. Mama, Baby girl, baby shady sword, don't be in Mirka's mode. You don't have to worry about those things. You know, it's something natural. Like us with stretch marks. We can do that, George. I'm your bitch. I'm your bitch too. I'm trying to get dropped or what? I'm sorry. It's supposed to film us fighting. Oh, go. Yeah. I'm third wheeling, I'm sorry. I got jealous. I'm unstoppable today. I'm unstoppable today. Oh, breakdown. Oh, you're a pussy one. Okay, cheers. Looks like I've been in a fight. Like, look at my hair.
Ultimul care pune paharul jos, măsa e neserioasă.